Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: tarifele lui Trump ar putea submina industria de apărare din Statele Unite ale Americii, spun cei de la Politico. Tarifele lui Trump amenință producția de arme și vom vedea în acest articol cum și de ce se întâmplă aceste lucruri, pentru că, nu e așa, SUA este legată umbilical de țările din Europa, de țările din lumea liberă. Nu poate să facă rabat de la acest lucru. Răspunsul la tarifele lui Trump: Canada impune și ea un tarif de 25% pentru mașinile din Statele Unite ale Americii. Din cauza bombardamentelor rusești, numărul deceselor în Kharkiv a crescut la 4. Și discutăm despre cum intenționează Rusia să crească gruparea în Ucraina de militari cu încă 150.000 de soldați în 2025, potrivit unui oficial ucrainean. Tarifele lui Trump ar putea submina industria de apărare din SUA, spun cei de la Politico. Tarifele impuse de către președintele Trump ar putea afecta grav industria de apărare din SUA, complicând cooperarea internațională în materie de armament și crescând costul producției de echipamente militare. Potrivit publicației Politico, politica tarifară a lui Trump ar putea duce la întreruperi în lanțurile globale de aprovizionare pe care Pentagonul le-a avut decenii în construcție și ar putea face armele americane mult mai scumpe. Abordarea do-it-yourself a SUA ar putea forța aliații americani să caute modalități alternative de a-și asigura propria securitate prin reducerea dependenței lor de complexul militar industrial american, potrivit unor diplomați, parlamentari, oficiali și analiști din industria de apărare. A da o lovitură industriei care furnizează arme în mare parte din lume, distrugând încrederea și predictibilitatea relației globale de apărare de care a beneficiat Washingtonul și aliații săi atât de mult, ar trebui să pună pe gânduri administrația americană. Casa Albă a spus în ordinul său executiv prin care impune tarife că Statele Unite trebuie să producă piese fără dependență nejustificată de importurile de inputuri cheie. Acest lucru este mult mai ușor de zis decât de făcut. Pentagonul a petrecut 10 de ani construind, finanțând și dezvoltând o rețea globală de furnizori și companii care se confruntă acum cu aceste tarife. Deci, niște subsidiare ale lor, multe dintre ele. Fără scutiri de apărare, administrația americană ar putea anula o mare parte din această muncă prin întârzierea producției de arme de fabricație americană pentru națiune și pentru alți cumpărători și aliați. Și asta cui folosește? Cui? Rusiei și în anumită măsură Chinei. Tarifele globale de la 20% la importuri pentru Uniunea Europeană, la 10% mărfuri pentru Marea Britanie și Australia, ar putea submina cooperarea în domeniul apărării. Acest lucru amenință proiecte militare comune, în special producția avionului de luptă F-35, a sistemelor de apărare aeriană și construcției de submarine nucleare. Va exista o lipsă de aprovizionare, iar aliații și partenerii noștri vor răspunde, a spus fostul oficial al Pentagonului Bill Greenwald, care a lucrat la achiziționarea de arme. Unele bunuri potențial vitale vor costa mult mai mult decât înainte sau pur și simplu nu vor fi disponibile, a subliniat el. Ne bazăm pe Statele Unite să ne furnizeze cele mai bune echipamente, dar Europa se angajează să-și reducă dependența de părțile americane și să-și consolideze propriile capacități de apărare, a spus oficialul european. O inițiativă deosebit de promițătoare din era Biden, care a reunit Australia, Marea Britanie și Statele Unite ale Americii pentru a construi submarine nucleare și a împărtăși tehnologia, s-ar putea încheia dacă prețurile pieselor devin prea mari. Senatorul Mark Kelly a subliniat complexitatea producției de apărare și a remarcat că din cauza noilor tarife, produsele din industria de apărare americană pot fi supuse tarifelor de mai multe ori în timpul procesului de producție.
Prețurile vor crește și, în consecință, bugetul de apărare al SUA trebuie să crească și pentru a menține nivelul actual al capacității de luptă, a spus Kelly. Da, și aici este întregul articol al celor de la Politico. O să vă încarc linkul și în comentarii pentru a beneficia de el, ca să puteți să-l citiți pe tot. Un articol mult mai amplu, care durează un pic de timp pentru a-l parcurge. Așa că noi vom trece la următoarea știre. Răspunsul către Trump: Canada impune un tarif de 25% pentru mașinile din Statele Unite ale Americii. Ca răspuns la politicile americane comerciale, Canada impune un tarif de 25%, așa cum vă spuneam. Premierul canadian Mark Carney, la o conferință de presă din Ottawa, pe 3 aprilie, relatează CBC News. Premierul Canadei a declarat că tarifele se vor aplica vehiculelor care nu fac parte din acordul de liber schimb, precum și a pieselor auto care nu sunt canadiene, care îndeplinesc cerințele CUSMA. În același timp, măsurile tarifare de la Ottawa nu afectează Mexicul, țară terță inclusă în CUSMA. Vechea noastră relație de integrare din ce în ce mai adâncă cu Statele Unite s-a încheiat. Perioada de 80 de ani în care SUA și-au asumat rolul de conducător global, economic, s-a încheiat, a spus Carney. De asemenea, șeful guvernului canadian și-a exprimat convingerea că este puțin probabil ca administrația Trump, administrația din SUA, să schimbe politicile comerciale actuale până când devine clar că familiile și muncitorii americani sunt afectați de aceasta. Canada a fost exclusă din tarifele de bază de 10% pe care Statele Unite ale Americii le-au impus aproape tuturor țărilor, dar tarifele de 25% din SUA pentru mașini importate, care a intrat în vigoare joi seara, afectează Canada și este de așteptat să dea o lovitură majoră industriei auto-canadiene. Cum mergem la pierderile rusești în ziua 1136 a războiului din Ucraina? Rușii au pierdut 1380 de militari, 7 tancuri, 30 de vehicule blindate de luptă, 38 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Iar întreaga listă a pierderilor rusești o vedeți în această imagine. Bun. Numărul morților în Kharkiv a crescut la 4 persoane și acum avem în vedere această știre pentru a transmite un mesaj administrației americane Trump, care a promis că războiul se va termina în 24 de ore, care a fost o minciună sfruntată, și cealaltă minciună sfruntată că Statele Unite ale Americii este foarte aproape de a obține o încetare a focului, un acord de pace. Iată, nimic, zero. În dimineața zilei de 4 aprilie, salvatorii ucraineni au scos cadavrele unei alte persoane moarte după ce a scos încă 3 de sub dărâmături. Astfel, numărul victimelor atacului rusesc a crescut la 4. Și avem aici întreaga informație, întreaga știre. Numărul deceselor a crescut, așa cum vă spuneam, la 4, iar 32 de persoane au fost rănite. Între timp, numărul răniților a ajuns la 35. Asta se întâmplă, oameni buni, în Ucraina, pentru că Donald Krasnov Trump a umblat cu cioara vopsită și ne-a prezentat o pace falsă, o pace care, așa cum vedem, nu a existat, este doar o minciună sfruntată a lui Trump, care încearcă să ne obosească cu tot felul de astfel de promisiuni și de retorici de pace, că el vrea pace, că rușii vor pace. Iată ce pace vor rușii. Minciuni. Minciunile lui Trump. Asta e pacea. Rusia intenționează să crească gruparea de militari în Ucraina cu 150.000 de soldați în 2025. Armata rusă intenționează să-și mărească gruparea cu 150.000 de soldați, adică echivalentul a 15 divizii de infanterie motorizată, a declarat șeful adjunct al biroului prezidențial Pavlo Palisa pe 3 aprilie, informat de presa ucraineană sus pâlne, biroul prezidențial ucrainean, bineînțeles.
Formarea lor este în desfășurare. Rușii nu au probleme acum cu recrutarea personalului. Cu toate acestea, trebuie înțeles că toate aceste informații nu pot fi puse în acțiune în același timp, a spus Palisa. Această acumulare vine pe măsură ce Rusia își intensifică presiunea asupra primei linii a frontului, în timp ce se angajează în consultări de încetare a focului. Potrivit lui Palisa, Moscova nu este interesată de discuții de pace decât în domeniile referitoare la securitatea maritimă, unde încetarea focului este mai relevantă pentru interesele Rusiei. Ucraina a fost de acord cu o încetare completă a focului de 30 de zile în discuțiile mediate de către SUA la Jeddah pe 11 martie, dar Rusia a refuzat dacă nu includea condiții care să restricționeze capacitățile militare ale Ucrainei. În schimb, Ucraina, Rusia și SUA au ajuns la un acord parțial de încetare a focului care protejează infrastructura energetică rusească din Marea Neagră. Un lucru care iar ar trebui să ne pună pe gânduri, pentru că Donald Krasnov Trump face interesele pe față ale Rusiei. Mă întreb ăștia de la FBI ce fac în Statele Unite, cum dorm noaptea? Știind că l-au scăpat pe acest Donald Krasnov Trump printre degete. Nu? Oare cum dorm cei din CIA? Sau poate deja au fraternizat cu FSB-ul. Și asta e o posibilitate. Doamne ferește, glumim. De la implementarea sa, atât Ucraina cât și Rusia s-au acuzat reciproc de încălcarea armistițiului energetic. Moscova a legat de asemenea începerea acordului Mării Negre de reducerea sancțiunilor occidentale. Pentru că, nu-i așa, nu îi dor pe ruși sancțiunile occidentale. Pe câmpul de luptă, forțele ruse continuă să avanseze treptat, încercând să străpungă anumite secțiuni ale frontului, a spus Palisa. Și avem aici continuarea știrii, o să vă las și un link în comentarii pentru a reuși să o parcurgeți integral. Aici avem hărțile Deep State și în sfârșit s-a încărcat pe data de 2. Nu știu de ce încă nu-i pe 3, dar o să prezentăm hărțile fronturilor în viziunea analiștilor Deep State în data de 2 aprilie, starea lor. Vedem aici în zona sudului, la sud de Pokrovsk, că au existat niște avansuri rusești destul de consistente. Este vorba despre o suprafață de 4-5 km, poate chiar 6 km pătrați, pe care rușii au reușit să o captureze în data de 2. Mergem mai departe, vedem în nord, la nord de Pokrovsk. Situația este așa cum se poate vedea în această hartă. Este stabilă, da? Bun. Toretsk. În Toretsk vedem că rușii încearcă să străpungă niște linii ale frontului, dar în acest moment nu au reușit să facă. Chasov Yar, așa cum se vede, fără nicio dezvoltare a frontului în ultimele 24 de ore. Și în nord, aici vedem foarte bine aceeași situație a frontului. Zona Kurskului, iată, în această imagine, dacă au existat modificări, da, iată, ucrainenii au mai pierdut această bucată de teritoriu, în jur de 2-3 km pătrați. Și mergem mai departe la evaluarea campaniei ofensive rusești, pe 3 aprilie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Rusia încearcă să profite de încheierea focului și de negocierile de pace viitoare pentru a ocupa suprafețe mari din teritoriul Ucrainei și pentru a instala un guvern marionetă pro-rus la Kiev, dar va continua probabil operațiunile militare în Ucraina dacă Kremlinul nu va putea obține o capitulare completă a Ucrainei prin diplomație. SUA se confruntă cu provocări militare și economice semnificative care ar putea compromite serios capacitatea Rusiei de a-și duce războiul în Ucraina, factor care ar putea crește dorința Kremlinului
de a-și îndeplini obiectivele printr-o încetare a focului mediată sau o negociere de pace pe termen scurt, dacă este posibil. Departamentul de Trezorerie al SUA a anunțat pe 2 aprilie că Statele Unite au ridicat sancțiunile împotriva Carinei Rotenberg, soția omului de afaceri și oligarhului rus Boris Rotenberg. Departamentul de Trezorerie nu a oferit o explicație pentru ridicarea sancțiunilor împotriva Carinei Rotenberg, Boris Rotenberg, un aliat apropiat al președintelui Putin, care este coproprietarul grupului Stroigaz Montaj. Atenție, aceasta Stroigaz Montaj este cea mai mare companie de construcții din Rusia pentru conductele de gaz și linii de alimentare cu energie electrică. SUA l-au sancționat pentru prima dată pe Boris Rotenberg în 2014 după anexarea Crimeei de către Rusia. Și aș adăuga spunând că da, iată, încă o dovadă că Donald Krasnov, Trump, este un agent de influență al Rusiei. Altfel, cum se explică această manevră? Bun, și acum la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, harta Kurskului, harta Belgorodului, așa cum se vede, ucrainenii încă rezistă în această zonă, harta Luganskului cu multiplele conflicte, ciocniri între armata rusească și cea ucraineană, Svatove, Kremina, Donetsk, aceeași situație foarte, foarte fierbinte în Donetsk, cu multiple confruntări, așa cum se poate observa în hartă. Aici este Toretskul și acum avem direcția Pokrovskului, Andriivka, Velika Novosilka și, la final, zone mai stabile, Zaporojie și Herson. Și cu această ultimă informație închei materialul de astăzi, cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Pentru că eu apreciez foarte mult acest lucru. Mulțumesc mult!